Bine v-am regăsit, dragii mei! Haideți să vedem cum vor fi următoarele 72 de ore pentru voi. În primul rând, voi face o singură variantă pentru toată lumea. Sper să vă regăsiți cât mai mulți. Și rugămintea ar fi să vă gândiți fiecare la ceea ce vă interesează, la o persoană anume, la o situație anume și să sperăm că vă veți regăsi în ceea ce voi vedea eu. Ok, haideți să vedem cum vor fi aceste următoare 72 de ore pentru voi. Sunt prea multe aici. Bun. La baza etalării. Păi, în primul rând, poate că aveți o nelămurire în această perioadă, poate că aveți o supărare, poate chiar aveți o afecțiune. Este ceva care vă deranjează în acest timp. Este ceva care probabil vreți să rezolvați sau vă apasă, vă deranjează. Poate mulți dintre voi ați vrut să plecați undeva și nu ați reușit, sau vreți să plecați undeva și nu reușiți, sau s-a amânat, anulat ceva. Cartea care a căzut singură. Aici este vorba de ceva ce vreți voi să faceți sau are legătură cu o anumită persoană. Așteptați un ajutor de la cineva. Vă bazați pe cineva. Aici poate fi vorba de o cunoștință, de cineva care ține de, care are legătură cu locul de muncă, care trebuie să, nu știu, să rezolvați ceva, să vă ajute cu ceva, de o persoană iubită. Poate fi vorba și de, poate, un medic. Văzând mai multe cărți, pot să spun că pentru unii dintre voi, cartea care a căzut singură reprezintă o persoană care v-a simțit, v-a făcut să vă simțiți, poate, nu știu, dezamăgiți. Vă dezamăgește cu ceva această persoană. A făcut-o deja și o face în continuare, sau cel puțin așa vă simțiți voi dezamăgiți de o anumită persoană. Pentru că aici, de fapt, este vorba de o persoană. Voi vreți să se reechilibreze ceva. Voi vreți un echilibru. Vreți să vă regăsiți un echilibru din nou alături de această persoană. Este puțin cam dificil pentru că aici sunt anumite neclarități. Lucruri care totuși s-au petrecut între voi și această persoană. Și nu sunt chiar ușor de reparat. În multe direcții au fost discuții, au fost poate decizii luate la nervi și este foarte greu să revină la o normalitate sau acolo unde doriți voi. Poate că aveți așteptări prea mari sau poate că timpul este prea scurt decât s-au întâmplat anumite lucruri ca să se revină la un fel de normalitate sau ceea ce vă doriți voi. Pentru că totuși vorbim despre o persoană încăpățânată, poate un pic egoistă. Nu vorbim neapărat despre minciuni. Vorbim despre o confuzie, o neînțelegere care s-a produs între voi. Fiecare cu comportamentul lui sau cu gândirea lui. Dar mai este vorba în anumite situații de o influență destul de puternică asupra acestei persoane din altă direcție. Iar în anumite cazuri mai poate fi vorba de o altă persoană care se află între voi. Adică o decizie pe care persoana la care vă gândiți trebuie să o ia. Deci nu în toate direcțiile, eu spun care sunt variantele. Trebuie să ia o decizie, nu este nimic clar în mintea lui sau a ei ce vrea să facă. Să meargă către acea persoană sau către voi. Sau în direcțiile unde este o persoană manipulată. Să asculte de cine îl sau o manipulează sau de voi. Nu poate asculta ceea ce își dorește, ceea ce vrea. Pur și simplu nu își poate asculta propria minte. Trebuie să se lase condus sau condusă de către altă situație sau altcineva. Voi aveți așteptări. Voi sunteți supărați.
dar trebuie să înțelegeți într-un fel sau altul că există o problemă și în direcția cealaltă. Poate să aveți un pic de răbdare sau poate să vă temperați voi un pic ca lucrurile să iasă așa cum vă doriți. Nu spun că în anumite cazuri poate fi vorba și de ceva energetic, o energie, lucruri care vin ca și o energie care v-a adus în situația asta de către cineva care poate nu vă vrea împreună. Dar ăsta este un alt subiect și, sincer, nu aș vrea să discut despre așa ceva astăzi. Ok, comunicare. Veți avea comunicare cu persoana aceasta la care vă gândiți. O comunicare de unde voi vreți să... o discuție de unde voi vreți să rezolvați ceva. Voi vreți să ajungeți la un numitor comun. Nu vă faceți mari speranțe. V-am spus, aici este vorba de o răbdare, de o înțelegere. Trebuie să știți cum să puneți problema. Este adevărat că și voi vă aflați într-o situație emoțională puțin cam confuză și vă este greu ca să calculați toate lucrurile acestea. Dar totuși, dacă știți într-un fel sau altul, dacă ține de voi și nu are legătură cu partea energetică, da, puteți reechilibra această situație dintre voi doi. Altfel, în multe cazuri, eu văd că există un blocaj. Adică se poate și rupe. Se poate rupe ceea ce există între voi și această persoană. Sunteți mulți. E normal că eu citesc variantele. Se poate rupe ceea ce se întâmplă între voi. Aici este vorba și de o suferință. Este vorba probabil de ceva ce nu puteți ierta sau nu puteți trece peste. Poate nu puteți înțelege despre ce a fost vorba. Și se poate ajunge la o suferință sufletească care oricum deja este. Așa. Ca să vorbesc mai departe, așteptați voi ceva. Voi așteptați. Ați avut răbdare multă pentru această situație. Pentru că eu văd că nu este o chestie de aceste zile. Este ceva ce a durat o perioadă sau un timp în care voi ați așteptat să se rezolve ceva sau un răspuns. Poate avea legătură chiar cu partea juridică, pentru că eu văd că, ca să zic, justiția. Eu văd că, da, poate există o vinovăție sau există o nevinovăție în ceea ce vă privește. Sau o nedreptate. Sau vreți pur și simplu să rezolvați ceva. Dar eu văd că se rezolvă. Eu văd rezolvare aici. A fost un drum lung. Încă mai este. Dar veți primi o veste bună. Văd că veți primi o veste bună. În ceea ce privește această parte de, hai să zicem, justiție. Ceva ce ține de lege. Dar tot ce ține de lege, mulți dintre voi aveți grijă la un drum, pentru că eu văd o confruntare cu partea legală. Poate cei care conduceți sau nu știu. Totuși, fiți prudenți sau aveți grijă. Aveți o perioadă așa, vă văd în aceste zile puțin agitați, parcă nu vă regăsiți. Aveți o agitație, nu vă regăsiți, treceți prin niște momente care nu știți să vă temperați. Da, este foarte greu în situația voastră și la cum vă simțiți, dar va trece și acest lucru. Până la urmă veți găsi o ieșire, veți găsi o rezolvare ca să vă reechilibrați. Într-adevăr, trebuie un reechilibru aici. Parcă totul merge, nu știu, dandoaselea, nu e nimic așa cum vreți voi. Dar încercați și voi să priviți lucrurile altfel, totuși. Bun. Iar pot să spun că ceea ce ține de partea sufletească, pentru că se pune foarte mult accent aici. Nu sunteți mulțumiți. Nu sunteți mulțumiți de voi, nu sunteți mulțumiți de ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Nu sunteți mulțumiți de o situație care ține de o persoană dragă sau practic de familia voastră. Aveți o nemulțumire aici. Este un haos. Prima oară eu văd că trebuie să vă reechilibrați pe voi ca să puteți vedea lucrurile altfel sau să puteți ajuta la rândul vostru pe cineva. Pentru că nefiind bine, logic că nu puteți ajuta nici pe altcineva. Și atunci vă faceți griji. Și văd că vin toate lucrurile astea peste voi. Așa ca
ceva care vă sugrumă, dar trebuie într-un fel sau altul, nu știu, să așteptați, să se diminueze aceste lucruri sau să ajutați atât cât puteți voi. Pentru că sunt multe lucruri și chiar și de partea de sănătate, nu știu, aveți niște lucruri care vă deranjează. Nu vă ocupați de stările voastre, pur și simplu vor trece. Nu vorbim despre atacurile energetice care pot veni din alte direcții. Vorbim strict de partea fizică. Voi nu vă preocupați de sănătatea voastră, cel puțin în aceste zile. Nu dați importanță la ceea ce vă supără. Și pentru mulți dintre voi nu vorbesc doar de aceste zile, vorbesc și de ceva ce ține până în acest moment, ce a ținut până în acest moment, ce a durat. Pentru că voi nu v-ați preocupat de ceva și nu ați dat importanță. Dați mai multă importanță altor situații, altor persoane, dar pentru voi nu prea vă lăsați așa pe ultimul loc. Și n-ar trebui. Ar trebui un pic să vă focusați și pe voi. Ar trebui un pic să vă gândiți ce vă supără, ce aveți nevoie, care sunt prioritățile voastre. Să vă dați un pic de importanță și vouă. Pentru că v-ați lăsat, v-ați delăsat. Știu că în unele cazuri e necesar. Uite, mulți dintre voi văd că vreți să plecați undeva. Da, vreți să plecați undeva. Veți pleca, dar aveți așa o strângere de inimă. Oare o să fie bine? Oare o să mă simt bine? Oare mi-ajung banii? Oare care o să fie starea mea? Oare persoana respectivă o să fie cum vreau eu? Dacă plecați însoțiți, aveți o strângere de inimă. Nu plecați cu inima deschisă la acest drum. Iar mulți dintre voi văd că doar vă doriți să plecați undeva și poate o anumită situație sau o anumită stare vă ține în loc. Sau o anumită persoană. Pentru că voi vreți să evadați. Voi vreți să vă eliberați cumva sau să vă acordați un pic de timp vouă. Și în multe cazuri văd că vreți să fiți alături de o persoană anume. Da, nu prea e dispusă acea persoană. Nu văd că e dispusă. Eu văd că sunt alte lucruri în spatele acestei persoane care țin pe loc toată situația aceasta. Și chiar și pe voi vă afectează foarte mult. Bun. Văd așa niște discuții, aici nu mă refer la o persoană iubită. Văd niște discuții care au legătură cu o cunoștință. Nu neapărat că e o persoană rea. În schimb, văd niște contraziceri, văd niște discuții care evoluează în ceva mai agitat. Poate nu-i convine ceva, poate nu vă convine ceva și atunci cam scoateți colții. Unul față de celălalt. Dumneavoastră față de cealaltă persoană. E o neînțelegere la mijloc. Da, se va crea o situație destul de tensionată. Destul de enervantă, poate. Dar eu văd că în multe cazuri poate să încheie această colaborare, prietenie, dar în multe cazuri poate se găsește cumva o linie acolo, un numitor comun care să puteți merge mai departe sau să rezolvați ceva, că poate fi vorba și de locul de muncă, din câte văd. Poate fi nu neapărat o cunoștință, poate fi vorba și de locul de muncă. Sau o situație în care sunt implicați banii. Ceva nu e ca voi, ceva nu vă convine. Și pe lângă asta, discuțiile mai pot fi și legate de cineva care vă datorează ceva. Pentru că nu are cuvânt sau că nu a avut cuvânt. Dar iar legat de bani, vedeți că este cineva care încearcă să vă ceară o sumă de bani sau un ajutor financiar
probabil că mulți dintre voi vreți să ajutați, dar aici nu este ceva sincer. Este doar o profitare. Încearcă să profită de bunătatea voastră. Și ar trebui un pic să vedeți sau să vă urmați simțurile. Este bine să fac lucrul acesta? Nu este bine să fac lucrul acesta? Și nu neapărat de bani. Și chiar și un ajutor, pur și simplu. Dacă să vă implicați voi în ceva ce nu vă aparține și dacă persoana respectivă merită sau este sinceră. Ok, cam atât am avut de spus. Aveți grijă de voi. Ne revedem și vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit. La revedere!